de aici, din centrul țării, vreau să ne amintim acum. Obama, ce faci, mă? Aș vrea să mă adresez în mod special tinerilor. Oh, ce mișto să vedem. Du-te mai în spate. Stai, nu cumva rezum. De fapt trebuia să puneți de jos, hai că puneți de jos. Fără să o mai tai. Căcat, muzică mișto, muzică mișto. O să tremură un pic imaginea. Aștept momentul. Ia zi, Furtuna, cum te simți? Bă, e prea bine. Ușor, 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 că Furtuna are șansă să cadă. Se ține, se ține, se ține. Bă, consumatorule. Bă, e Furtună. Nicolae. Ce muiste. Haideți, mă. La mulți ani, Vlad. La mulți ani, Furtună. Ce? La mulți ani nouă. La mulți ani vouă, la mulți ani Lor. grupului vouă. Și atunci am găsit carieră pe heidi.ro. Ce Heidi, până? Își face o carieră de ciocolată. Hai, mă. Da, mă. Hai să mergem. Gata, mă, mergi, mă. Hai să sun pe ăla să vedem ce face. Am uitat să sun. Ce faci, Furtună? Bine. Ce fac bine? De ce mă filmezi? Sper că filmezi. Este pentru mine o onoare, din tot sufletul, cu toată dragostea, la mulți ani, la mulți ani, la mulți ani! Furtună. Avem nevoie! Asta e. Ce scenariu, ce... Ce ești tu un pic, Marco? Te pupăm de la malul mării. E friguț pe aici, dar într-o zi, mâine sau poimâine ajungem la București. La mulți ani, bă. Ne vedem și discutăm.